Bună ziua! Începem ședința de guvern. Împreună am adoptat memorandumurile în baza cărora a fost efectuată vizita oficială în Statele Unite ale Americii ale domnilor miniștri Virgil Popescu și domnul ministru Nicolae Ciucă. I-aș ruga pe cei doi colegi să facă o scurtă informare colegilor din guvern privitor la rezultatele concrete ale deplasării efectuate și măsura în care s-au materializat obiectivele stabilite în memorandumuri. Domnul ministru Virgil Popescu. Mulțumesc, domnule prim-ministru. Da, duminică m-am întors din vizita în Statele Unite. Acolo am parafat la departamentul pentru energie, cu secretarul pentru energie, Dan Bruie, acordul interguvernamental între Guvernul Statelor Unite și Guvernul României, prin care Statele Unite își afirmă clar intenția de a sprijini construcția reactoarelor 3 și 4 și a participa la retehnologizarea reactorului 1. De asemenea, în acel acord interguvernamental, Statele Unite își afirmă clar intenția de a găsi și de a veni cu finanțare pentru realizarea acestor proiecte. Iar acest lucru a fost și făcut prin semnarea unui memorandum cu Banca de Export-Import a Statelor Unite, US Exim, în aceea zi. Am semnat memorandumul între Guvernul României și US Exim, semnat de către președinta US Exim, prin care Banca Statelor Unite de Export-Import pune la dispoziție o linie de finanțare de 7 miliarde de dolari pentru proiecte în domeniul energetic și infrastructură energetic, vorbind de nuclear și gaze naturale lichefiate, infrastructură vorbind de drumuri, căi ferate și stații de depozitare. Ceea ce este foarte important, am mai avut o discuție cu Fondul de Investiții USDFC al Guvernului Statelor Unite, fond care este și el cuprins în acordul interguvernamental ca sursă de finanțare. Am avut acolo o întâlnire cu președintele fondului și de acolo foarte clar vom avea sprijin pentru finanțarea reactoarelor 3 și 4 de la Cernavodă și retehnologizării unității 1. Și de asemenea, în plus față de acest lucru, am discutat de posibilitatea finanțării unor proiecte în domeniul energetic și aici vorbim inclusiv de gaze naturale. Deci în plus față de acel memorandum. Ieri am notificat către Comisia Europeană, pentru că conform tratatului Euratom, acest acord interguvernamental trebuie notificat și aprobat în 30 de zile de Comisia Europeană și în următoarele 30 de zile așteptăm acordul Comisiei Europeane pe acest acord interguvernamental. În plus, atât la Departamentul pentru Energie, cât și la Departamentul de Stat, unde am avut întâlniri, am reafirmat că dorim construcția reactoarelor 3 și 4 de la Cernavodă și a retehnologizării unității 1 cu parteneri din Canada și din Franța și acest lucru a fost foarte bine primit la nivelul partenerilor americani. Ceea ce am promis și ceea ce dumneavoastră ați spus se va realiza în 2030, preconizând că vom finaliza investiția. Obiectivul nostru clar de la instalare a fost acela de a finaliza aceste investiții fundamentale pentru dezvoltarea sistemului energetic și, evident, cu parteneri strategici NATO, Uniunea Europeană și nu cu parteneri inventați de alții care oricum nu ar fi avut capabilitatea de a putea susține astfel de investiții. Cred că este clar. Ne-ați dat vești bune, suntem convinși că suntem pe un drum bun. Mulțumesc. Mulțumesc, domnul ministru Ciucă. Domnule prim-ministru, doamnelor și domnilor miniștri, activitatea s-a desfășurat în aceeași perioadă. Înainte de a vă prezenta concluziile, dați-mi voie să-i mulțumesc domnului ministru Aurescu pentru sprijinul pe care l-am primit prin ambasada noastră de la Washington, pentru că toate activitățile au fost pregătite, organizate și coordonate cu sprijinul dumnealor. Activitatea s-a centrat pe semnarea la Pentagon împreună cu secretarul apărării Esper, foaia de parcurs care stabilește liniile de efort pe care cele două ministere
urmează să-și centreze activitățile pe următorii 10 ani. Deci este vorba de o foaie de parcurs pentru perioada 2020-2030. Elementele urmează a fi concretizate în activități specifice pe fiecare linie de efort. În parte, ele vizează relația bilaterală între România și Statele Unite, vizează partea de cooperare la Marea Neagră, de asemenea domeniile cyber și intelligence, precum și partea de prezență rotațională a forțelor americane pe teritoriul țării noastre și respectiv în regiunea Mării Negre. De asemenea, am avut întâlniri cu secretarii adjuncți pentru forțele aeriene, forțele terestre și șeful departamentului de cooperare. Toate aceste activități au vizat, practic, elementele specifice pe care noi le-am desfășurat și am identificat majoritatea posibilităților pe care putem să ne concentrăm în perioada imediat următoare, astfel încât să putem să obținem efecte pe termen mediu și lung la nivelul parteneriatului strategic cu Statele Unite. Vă raportez de asemenea că au fost activități pe care le-am desfășurat împreună cu companii din industria de apărare cu care avem relații în construirea și dezvoltarea capabilităților proprii. Toate aceste elemente au vizat atât partea de consolidare și dezvoltarea capabilităților, cât și partea de cooperare industrială pe care am discutat-o cu domnul ministru Popescu înainte să plecăm în această vizită. Acestea au fost, domnule prim-ministru, elementele principale ale vizitei. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. E foarte important rezultatul. Faptul că am convenit pe 10 ani coordonatele parteneriatului în domeniul militar, în domeniul industriei de apărare, este un element fundamental pentru politica noastră și sunt convins că rezultatele se vor vedea nu numai în domeniul militar, ci și în alte domenii de activitate. Rezultatele benefice. Domnul ministru Oros, știți că ne-am angajat față de toți beneficiarii din agricultură, fermieri, crescători, că vom accelera plățile care se efectuează din fonduri europene pentru diferitele categorii de beneficiari și de asemenea că vom face evaluarea și vom acorda despăgubiri pentru suprafețele afectate de secetă și pentru culturile de primăvară și vă rog să informați colegii în ce situație suntem, când încep plățile, ce beneficiari sunt, care va fi, când încep, când se finalizează plățile și toate celelalte informații. Domnule prim-ministru, doamnelor și domnilor miniștri, în data de 16 octombrie, practic mâine noapte la ora 0, Ministerul Agriculturii dă startul plăților în avans, atât pentru schemele de plăți directe, cât și pentru măsurile de dezvoltare rurală. Avem alocată suma de 1,94 miliarde de euro asigurată din bugetul Ministerului. Sunt 826.964 de beneficiari pentru o suprafață de 9,81 milioane hectare. Pentru pagubele produse de secetă la culturile din primăvară, comisiile de constatare și evaluare a pagubelor au centralizat informațiile. Avem rapoartele de sinteză
sunt afectate 1,21 milioane hectare, din care peste 700 de mii de hectare porumb. Sunt afectați 91.600 de fermieri. Identificăm sume și soluții pentru ca acești fermieri să fie despăgubiți. De asemenea, în această perioadă plătim scheme de compensare a pierderilor datorate evoluției pandemiei și aici utilizăm bani europeni, 150 de milioane de euro și 1,4 miliarde lei din bugetul național, astfel încât am acoperit toată paleta de activități din agricultură și industria alimentară. Aceste proceduri se desfășoară în această perioadă și vor continua și în luna noiembrie. Mulțumesc, domnul ministru. La ce curs de schimb se efectuează plățile directe? Da, pentru plățile directe. La cât a stabilit cursul de schimb? Da, pentru plățile directe, unde nivelul avansurilor va fi de 70%, plățile se fac în lei la cursul de 4,87 pentru un euro stabilit de către Banca Centrală Europeană la data de 30 septembrie. Pentru măsurile din PNDR care le implementăm prin APIA, unde avansurile sunt până la 85%, plățile se fac în lei la cursul de 4,78 lei pentru un euro, stabilit de Banca Centrală Europeană la data de 31 decembrie 2019. Da, sunt momente diferite de stabilire. Da. Deci asta e procedura conform regulamentului, este stabilit de Banca Centrală Europeană. Sunt două fonduri. Și cât durează să ajungă banii la fiecare beneficiar? Deci noi până în 5 decembrie plătim toate avansurile, după care plătim diferența. Avansul fiind 70% la plățile directe și 85% la fondul FEADER. Bine, voi urmări cu atenție evoluția, eventual grăbiți cât se poate de mult plățile, pentru că e clar că fermierii au nevoie de acești bani, cu atât mai mult cu cât se înființează culturile și au fost afectați de secetă sau de... Anul acesta, domnule prim-ministru, am dat adeverințe din 16 mai, am negociat cu toate băncile comerciale și fermierii au primit adeverințe putându-se să se împrumute de la bănci cu o dobândă negociată de noi într-un cuantum de 80% din suma pe care o vor primi acum de la noi. Am o întrebare pentru plățile care le vom face sub formă de despăgubirile pentru fermierii ale căror suprafețe au fost afectate pentru culturile de primăvară. E o schemă de ajutor de stat diferită care necesită o aprobare separată din partea Comisiei Europene? Da, va trebui să scriem o altă ordonanță de urgență, o să o notificăm Comisiei. Va fi la fel ca și pentru culturile din toamna 2019. Bine. Mulțumesc. Mulțumesc. Domnul ministru Popescu, chiar dacă a fost plecat în Statele Unite, nu pot să nu vă întreb de granturile pentru IMM-uri, miliardul de euro disponibilizat, care e situația și care e graficul de lansare și termenele pentru aceste granturi. Domnul prim-ministru, luni a fost dat drumul la prima schemă, schema de microgranturi de 2000 de euro. Până în la această oră sunt înscriși 14.328 de micro-întreprinderi, de IMM-uri. Astea sunt granturile de 2000 de euro, de, da? 2000 de euro pentru IMM-urile care nu au salariați. Din un total de maxim 50.000, avem un buget de 100 de milioane de euro pentru această schemă. Și practic 50.000 de companii. Când se închide apelul? Apelul se închide în mod normal vineri 16, dacă nu se vor ocupa toate aceste locuri, îl vom prelungi cu încă o săptămână până se ocupă toate cele 50.000 de... Celelalte două granturile pentru săptămâna viitoare, capital de lucru și pentru investiții. Săptămâna viitoare ne dorim să dăm drumul la capital de lucru. Vă spun sincer, mi-aș fi dorit să dăm drumul la schema de investiții înainte, dar mai sunt niște reglaje de făcut la schema de investiții. Săptămâna viitoare vom începe cu schema de capital de lucru, după care încă o săptămână schema de investiții. Practic, până
la sfârșitul lunii octombrie vom avea toate schemele funcționale date drum. Pentru investiții va trebui un timp și pentru evaluarea. Pentru investiții vom avea apel deschis 30 de zile pentru depunere de proiecte, după care va fi evaluare. Principiul primul venit, primul servit este doar la schema 1 și la schema 2. Bine, mulțumesc mult, domnul ministru. Pe ordinea de zi va figura ca punct important al ședinței de guvern hotărârea de guvern privind prelungirea stării de alertă. Ieri am avut reuniunea Comitetului Național pentru Situații de Urgență, prin care am hotărât să propunem guvernului prelungirea stării de alertă cu încă 30 de zile și de asemenea să completăm hotărârea de guvern și cele trei anexe ale hotărârii de guvern privind starea de alertă cu câteva măsuri suplimentare care au fost prezentate deja după reuniunea Comitetului Național pentru Situații de Urgență care a avut loc ieri. Sigur, în principal, se instituie obligativitatea portului Măștii în anumite categorii de spații aglomerate, cum ar fi stații de autobuz, peroane, piețe, târguri, oboare, unde nu există posibilitatea asigurării distanței fizice de protecție sanitară. Pentru o incidență de între 1,5 la mie și 3 la mie, iar în localitățile în care se depășește numărul de cazuri de 3 la mie, indicele de 3 la mie, Comitetul Național pentru Situații de Urgență propune instituirea obligativității portului Măștii în toate spațiile deschise, nu numai în spațiile aglomerate, ca o măsură de protecție suplimentară pentru cetățeni. De asemenea, n-am avut consultări cu reprezentanți ai industriilor creative, ai instituțiilor de cultură și de asemenea am avut consultări cu reprezentanții Horeca. În urma acestor consultări am luat decizia de a schimba reglementarea privind modul de funcționare a teatrelor, cinematografelor, instituțiilor de spectacol, dar și a unităților de, să le spunem, de alimentație publică, de deservire, de tip restaurante, cafenele, utilizând un sistem oarecum similar cu sistemul care l-am folosit pentru școli, cu o singură diferență că în loc de 1% primul prag, am stabilit primul prag de 1,5%, deoarece pentru școli este nevoie de o prudență mai mare, fiind vorba de copiii noștri, și pragul este de 1%, tocmai pentru a asigura o protecție suplimentară. Deci, practic, stabilim trei intervale, între 0 și 1,5% indicele de răspândire a virusului. Funcționează teatrele, cinematografele, la o capacitate de 50%, în mod evident, cu respectarea regulilor stabilite prin ordinul comun al Ministrului Sănătății, Ministrului Culturii, Ministrului Economiei în funcție de caz, între 1,5 și 3 la mie, permitem funcționarea acestor activități culturale, economice, dar cu o capacitate redusă, cu o reducere la 30% a numărului maxim de persoane care raportat la numărul de locuri existente și doar la o rată de infectare de peste 3 la mie, decidem că începând cu 15 septembrie să se închidă aceste activități, evident, pe o perioadă de maxim 14 zile și se poate redeschide atunci când indicele de răspândire coboară sub
3 la mie. De asemenea, ieri a fost o dezbatere pe media. Aici, domnul ministru al Sănătății, și dumneavoastră, și domnul ministru Vela, și domnul Tătaru, și eu am declarat public că numărul de persoane dintr-o localitate, în baza căruia se decide indicele, este cel care există la evidența populației. Se știe că săptămânal, în ziua de luni, se actualizează pe baza datelor de la evidența populației numărul de cetățeni dintr-o localitate. De ce trebuie ținut cont de acest indice? Că acesta este cel mai aproape de realitate, pentru că evidența populației știe foarte clar cine are buletin, domiciliu și cine are rezidență în localitatea respectivă. Vă rog să nu mai tolerați ca angajații ai INSP să furnizeze informații publice care nu respectă deciziile noastre. Tocmai din acest motiv am decis împreună cu Ministerul de Interne să înscriem foarte clar acest lucru în anexa hotărârii de guvern, să se știe limpede că indicele se calculează raportat la populația care este actualizată săptămânal de către evidența populației. De asemenea, am mai făcut niște clarificări referitoare la deciziile, constatarea îndeplinirii indicilor și luarea măsurilor aferente depășirii fiecărui indice, trebuie făcută de Comitetele Județene pentru Situații de Urgență într-un interval de timp de 48 de ore, iar Direcțiile de Sănătate Publică, că asta vizează domnul ministru Direcției de Sănătate Publică, ei trebuie să anunțe în termen de 24 de ore maxim, din momentul în care primesc informațiile, să anunțe Comitetul Județean, respectiv Municipal, pentru Situații de Urgență, că suntem într-o situație în care se schimbă indicele, fiindcă schimbarea se poate produce în sus sau în jos. Iar Comitetul Județean pentru Situații de Urgență să ia deciziile aferente reglementărilor pe care noi le-am stabilit. De asemenea, am considerat necesar să decidem pentru centrele de îngrijire a persoanelor în vârstă, pentru centrele de îngrijire a persoanelor cu dizabilități și altor centre, să diagnosticăm săptămânal, să asigurăm testarea săptămânală a personalului. Este un lucru extrem de important, astfel încât să putem identifica rapid o situație în care cineva din personal ar putea fi pozitiv, să-i protejăm pe toți cei care beneficiază de îngrijirile din centrele respective. Sigur că mai sunt și alte măsuri. Practic, asta nu va fi cuprins în hotărârea de guvern, dar noi am așteptat 2 săptămâni luarea unei decizii la nivel european. Încă nu s-a produs luarea unei decizii la nivel european privind măsurile care se impun în funcție de nivelul de răspândire a virusului și mai ales relații, și am luat decizia de a impune măsurile pentru cetățenii care vin din țările sau persoanele care vin din țările care au o rată de infectare mai mare decât rata de infectare a României. Măsuri care au fost anunțate public pentru persoanele care vin pentru o perioadă de timp de maxim 3 zile, inclusiv 3 zile. Dacă vin cu un test, nu trebuie să intre în carantină. Dacă vin pe o perioadă mai lungă, vor trebui să intre în carantină. Sigur, avem posibilitatea să facă un test în a 8-a zi, dacă nu există simptome, urmând să se ia decizia legată de a putea ieși din carantină. V-aș mai spune că suntem într-un moment de cumpănă, de inflexiune. Putem opri creșterea numărului de cazuri.
Dar ca să reușim atingerea acestui obiectiv, va trebui ca toate instituțiile implicate în prevenirea, în asigurarea respectării măsurilor de protecție, în informarea constantă și corectă a cetățenilor despre evoluția pandemiei, să fie mobilizate la maxim. Și mai ales să direcționăm toate resursele umane care le avem și toate acțiunile care le întreprindem, inclusiv controlele, către acele zone în care rata de răspândire este mai mare și unde există risc mai mare de răspândire. Câteva deja le-am luat prin decizia pe care o propunem Guvernului din partea Comitetului Național pentru Situații de Urgență. Pe analizele făcute de Ministerul Sănătății, cele mai multe persoane s-au infectat de la evenimentele private. Și din cauza asta, Comitetul Național pentru Situații de Urgență propune Guvernului, pe o perioadă de 30 de zile, prelungirea stării de alertă, să nu se mai permită organizarea de evenimente private. Din controlele efectuate, raportările făcute de Ministerul de Interne, a rezultat clar. Noi am permis organizarea unor astfel de evenimente cu 50 de persoane maxim în spațiu închis, 100 de persoane în spațiu deschis. Nu s-au respectat aceste reguli. Cele mai multe controle care s-au efectuat au arătat că a fost încălcată flagrant. Ca să nu mai spun de normele de protecție a sănătății care ar fi trebuit de respectat. Au fost identificate nu de 200, 250, 300 de persoane, 500 de persoane, botezuri și alte petreceri în grup, care au încălcat drastic și lucrul ăsta s-a și văzut, pentru că în analiza surselor de transmitere a virusului, zonelor de transmitere a virusului, aceste evenimente private sunt pe primul loc. De asemenea, domnul ministru Bode și, evident, împreună cu Ministerul de Interne, transportul. Transportul urban în interiorul orașelor mari, pe baza evaluărilor care le-am făcut, este asigurat în niște condiții mai bune, adică gradul de conformare este mai mare, la metro chiar trebuie urmărit permanent, dar, în general, gradul de conformare al oamenilor este relativ ridicat. Avem probleme la transportul intrajudețean, interjudețean, la transportul la muncă și acasă, mai ales pe platformele industriale, unde sunt companii care, normal, ca să-și maximizeze profitul, transportă peste număr și nu se implică în asigurarea respectării normelor de protejare a sănătății. Și acolo am avut cazuri care au fost generate nu de activitatea la locul de muncă, pentru că în 90% din situații la locurile de muncă sunt respectate cu strictețe regulile. E clar că infectarea s-a produs pe parcursul transportului. Și aici, împreună cu domnul ministru de Interne și cu Ministerul Educației, o atenție specială transportului elevilor. Și aici trebuie să dați amenzi drastice acolo unde constatați încălcarea regulilor care sunt stabilite prin hotărârea de guvern și prin norme comune. Pentru că nu putem accepta ca firme care trebuie să aibă responsabilitatea protejării sănătății copiilor care sunt transportați să încalce cu nerușinare niște norme elementare care trebuie puse în practică. Aici, domnul ministru Vela, fără milă și controle la maxim. Știm, în general, cunoaștem firmele care asigură transportul,
Nu e acceptabil să îngrămădești elevi, copii, să îngrămădești în niște mijloace de transport în care să fie adulți care nu respectă regulile. Șoferul să nu zică nimic. Șoferul să permită nerespectarea regulilor. Astea sunt niște condiții, cum să vă spun, elementare care trebuie asigurate aici. Sigur că pe intrajudețean licența o are de la Consiliul Județean, dar pe tot ce ține de Ministerul Transporturilor și acolo trebuie să luați legătura cu președinții de Consiliul Județean după ce o să-și intre în mandat, să retragă licența acolo unde sunt încălcate condițiile care sunt stabilite, atât prin licență, cât mai ales prin normele de protejare a sănătății publice. Sigur că Ministerul Sănătății, domnul ministru Tătaru, în continuare urmărim obiectivele clare, creșterea capacității de testare. Am discutat de măsurile pentru creșterea capacității de testare. Să nu existe niciun blocaj, nici la recoltarea exudatului. Aici aveți grijă, trebuie puțin nuanțată reglementarea astfel încât să nu apeleze toți cei care n-au simptome evidente la 112, pentru că încarcă sistemul de ambulanță și reduce capacitatea de răspuns pe care o are pentru urgențele reale. Aici va trebui găsit o soluție ca să diminuăm excesul de apeluri către 112 prin creșterea capacității de răspuns a direcțiilor de sănătate publică. Acolo unde este nevoie, faceți parteneriate inclusiv cu companii private care sunt specializate în astfel de tipuri de activități, inclusiv de tip call center, ca să creșteți capacitatea de răspuns. Digitalizarea este iarăși foarte importantă, astfel încât să fluidizăm toate procesele. Anchetele epidemiologice. Și aici am înțeles că ați avut deja discuții cu reprezentanții medicilor de familie. Așteptăm niște rezultate, pentru că avem nevoie de implicarea medicilor de familie în diferitele etape. Capacitatea de a evalua starea de sănătate, deci nu trebuie să ajungem la blocarea capacității de evaluare a stării de sănătate. Eu vă spun limpede că am și discutat subiectul ăsta. Cine nu are simptome, cine nu are în mod evident nevoia de a-i se evalua starea de sănătate, nu trebuie să ducă la spital neapărat. Poate medicul de familie sau un medic sau un medic de la Direcția de Sănătate Publică poate să evalueze starea de sănătate și dacă constată, nu putem aglomera spitalele cu persoane care nu au nevoie de evaluarea stării de sănătate sau de îngrijiri spitalicești, lăsând persoane care poate au nevoie de îngrijiri spitalicești să aștepte și să nu... Evident, creșterea capacității de tratare în secțiile de terapie intensivă și o mai serioasă aplicare a acelor zone intermediare. Astfel încât, că noi știm numărul de pacienți care sunt tratați în secțiile de terapie intensivă este mai mare decât numărul pacienților care sunt în ventilație mecanică. Trebuie să se facă o evaluare și mai ales să se prevadă această zonă intermediară pe care am gândit-o, astfel încât să nu există nicio persoană care să aibă nevoie de ventilare mecanică pentru care să nu existe posibilitatea de a asigura ventilarea mecanică. Cred că așa se numește. Da? Deci astea sunt chestiuni care trebuie urmărite în mod sistematic. Comunicați permanent cu direcțiile de sănătate publică, cu serviciile de ambulanță, comunicați permanent cu managerii spitalilor, comunicați permanent cu șefii de secție ATI, interveniți peste tot unde este necesară o intervenție și, în mod evident, trebuie să pregătim planul de creștere graduală a capacității pentru a putea face față oricărei situații. Sigur că obiectivul nostru principal trebuie să fie reducerea numărului de persoane care sunt infectate, dar, pe de altă parte, noi trebuie să fim pregătiți pentru orice situație. Vă mulțumesc!